Da, dragă, am plecat, fii atentă. 7 fără 10. 50 de minute mult prea târziu. Da, intră încă în grafic. Fii atentă, 6 bagaje de 23 de kg, 6 bagaje de mână mari la dus. Mergem acasă în Burundi, uai, așa, se vede? Sper că se vede acum, mai bine sunt sub lumina. Așa, deci, întotdeauna greu cu impachetarea, cum suntem mulți, avem și mai multe bagaje și până la 3 eu am stat trează și la 5 ne-am trezit. Și trebuia să plecăm la 6, cum a zis Ștefan, dar e 7 fără 9, ceea ce e ok. Și ajungem în timp util, trebuie să nu ratăm zborul, pe care o luam la Budapesta și am găsit un traseu foarte ok, adică Ștefan e expert în a căuta zborurile potrivite, ce ne trebuie nouă, ieftine și buni. Și zburam din Budapesta, Cairo, Kigali. Este vreme închisă la București. Da, bine, am dormit până în Oradea. Așa, mi-am pus și cășura să fie la căldură, foarte plăcut, și căldură din scaun. Am venit foarte, foarte bine și suntem bine cu timpul, deci lejer, avem șofer foarte bun. Deci, Ștefan are planuri foarte, foarte mari, cred că e cel mai entuziasmat dintre toți. Pentru că de 7 ani n-am mai fost în Burundi, deci în Rwanda. Și cum ești, Ștefan? Păi mă bucur să mă duc, nu, dai seama, eu de-abia aștept să mănânc niște broșete adevărate. Deci vreau să mănânc broșete de capră, broșete de vită din alea landize. Vreau să mănânc mucheche cu prima ocazie. No, dar aia mai durează un pic. Mi-ai zis că stăm o săptămână, aproape câteva zile, stăm în Rwanda și mergem în Uganda direct. Vrem să urcăm pe niște munți. Ieri seară mi-am făcut cererea de viză. Am speranța ca până luni dimineața, când să trecem vama, să îmi vină mail-ul de confirmare. Vouă nu vă trebuie, africancelor. Și apoi vedem cum e acolo, cum decurg lucrurile, cum e vremea, cum ne simțim, cum facem cu băieții. Că încă pentru mine încă n-am nicio soluție, dar așa zicem că acolo. Vedem odată ce suntem acolo. Nu putem să-i luăm cu noi pe munte, că nu-i cazul, nu. Astea sunt niște drumeții mai grele. Am fi primit acadele din... Foarte repede am mers la vama și e un soare pe cealaltă parte a României. Da, pe cealaltă parte a României, în Ungaria, da. Da, și cum am ieșit din ceasă cumva. Așa că e o zi frumoasă, obositoare, deci eu, bine, am dormit, dar tot mă pișcau. Și nici nu pot să dorm atât. O să dorm când ajung acasă. În curând ajungem la aeroport, super bine am venit, pe aproape 6 ore am făcut și încep un pic stresul că trebuie să ne pregătim cu bagajele, pentru că toate nu sunt puse la punct. Facem un pic de ordine în mașină, ne strângem bagajele ca să fie la îndemână, să putem să ne oprim, dăm jos totul, schimbăm șoferul și țac. Suntem bine de tot, în afară de băieți, uite.
No. Așa se întâmplă când ne oprim la o pauză, e foarte multă energie și ne jucam. Avem aici bagaje de pregătite, ne oprim, le scoatem, vine prietenul și preia mașina și Doamne ajută să stăm la aeroport, dar avem mult timp, așa-i? Avem 3 ore. Da, dar e numai bine să ajungem în timp, să facem check-in, pentru că n-am făcut online, ai făcut? N-am reușit, am stat jumătate de oră până am completat totul și după aia că nu se pot. Așa, și zburăm cu Egyptair, că mulți mai întreabă, dar cum mergeți, de unde, de mai multe ori, adică de fiecare dată de la Budapesta zburăm, pentru că sunt prețul mai ok. Mergem, cum am zis înainte, Budapesta, Cairo, Kigali și e un zbor chiar foarte practic, scurt, 10 ore durează tot zborul și e lux, că eu sunt obișnuită și cu așteptări de 7 ore într-un aeroport ca să schimb avion și cu copii și cu tot. Și pentru mine asta e wow. Și chiar vorbeam cu o prietenă care zicea că copilul ei a fost în Brazilia și că așa greu a fost lung drumul. Și mă gândeam, dacă te gândești ca și distanța din România până în Brazilia, să ajungi acolo în a doua zi sau să faci, ce știu eu, 20 de ore ca să fii acolo, mi se pare total superb, înțelegeți? Nu e nimic greu, dar e superb că așa la o departare din asta că poți să ajungi așa de repede și mi se pare chestie, deci superb. Așa că dacă ne uităm din altă perspectivă, să ne bucurăm de facilității pe care le avem, care ne face viața frumoasă și să avem experiențe noi și să încercăm să vedem, să nu vedem partea neplăcută, dar să vedem partea mai plăcută, mai avantajoasă pentru noi, pentru că cred că așa ne bucurăm de viața asta. El e Olvi și sunt prieteni și sunt de la President Tour. Deci oferă curse Cluj, Budapesta și la aeroport, sunt tare de treabă. Oricând aveți ceva, deci contactați President Tour și vă ajută cu mare, mare drag. Așa exact, da, vă așteptăm. Acum mergem în Burundi cu avionul. Pa! Puși! Nu ne grăbim acum. Da. Am găsit un loc deja ca pentru băieții. الله إلى مطار القاهرة ويتم ذلك في الماء فقط. هذه التعليمات والعلامات المضيئة. وفروا بطاقة تعليمات ربط جميع الأجهزة seat belt lift up the buckle. Imediat aterizăm la Cairo și mergem să luăm celălalt zbor spre Kigali. Am dormit tot zborul, că eram rupți. Așa cum am mai dorm băieți, pentru că e ora 4 dimineața, trebuie să-i luăm raze, să continuăm obosiți și adormiți, dar am ajuns bine.
Elvis Nisau. Am ajuns în Kigali dimineața la 5, dar eram rupți, deci n-am mai filmat absolut nimic. Ne-a găzduit Mariet, suntem la Mariet și pe ea o știți, cred, ca și din video de anul trecut. A studiat în Cluj în 2012, de acolo ne știm și am rămas prieteni buni și ne bucurăm să ne vedem, să mai povestim, să știm ce mai facem în viața cu ocazia asta. Și acum mergem să ne plimbăm un pic în oraș. Ștefan s-a dus cu fetele, ca el n-are stare, deci n-are stare să stea în casă. Eu am mai stat un pic să povestesc și ne vedem mai târziu în oraș. Nelson, Nawilia, Maria. Am venit să mâncăm la Maranghi, se numește, în loc nou și o mulțime. Ceaiul asta e tare, tare bun. Asta e ceaiul cu lapte și de ghimbit. Nu vrei să mănânci?